Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață Bogăția este ceea ce ne prezintă pe noi. Toate bucuriile frumoase pe care le are țara noastră sunt obiceiurile, datele, tradițiile și mănăstirile, pentru că noi suntem legați atât de strâns de credință și nu în ultimul rând de cântecele frumoase pascale. Dragi creștini, astăzi, ca de obicei, de fiecare dată, a doua zi de Sfintele Sărbători de Paști, ansamblul folcloric Frunză de Dor, condus de Nicolae și Larisa Mănăscurtă, vă va prezenta un concert frumos de cântece pascale. Haideți să-i aplaudăm, căci cred eu că merită. Hristos a înviat, Hristos a înviat, cu adevărat
Ne dorim extrem de mult ca peste ani să avem și noi pe cine lăsa aici pe pământ să ne pomenească. Invităm în scenă pe cei care cu siguranță știu ce înseamnă legământul celor care ne urmăresc de sus. Eudochia Paul interpretează cântecul Pascal. Să luăm lumină din lumină, că a înviat Hristos pentru noi și toți creștinii se închină. Cântecul Cinstiți creștini interpretează ansamblu.
Aprindeți lumânările toate, să ardă tot răul din lume, să dați mână frate cu frate, ca pacea în noi să răsune. Cântecul Orice lună este dulce, interpretează ansamblul.
și mare bucuria lor. Când tu ești bun și asculți copiile, merg îngerașii și mulți și te însoțesc când ești cu minte, dar ei se duc când tu n-asculți. O întrista pe îngerașii ce vin cu drag în jurul tău și chiar mai să-ți îndrume pașii, să fii mai bun să nu-i faci rău. Și chiar mai să-ți îndrume pașii, să fii mai bun să nu-i faci rău. Să fii mai bun să nu-i faci Veniți să aducem lumină în lume. Prin autoritate de vremuri străbune, de vremea săteară a morții genune. Cântecul O Sfântă Zi cu Cel de Sus interpretează Popescu Beatricia, Hache Nadia, Luca Silvia. Să
zori. Bezna morții risipită, când e pur strălucitor. Isprăvite-i tu în groapă, preul tău, halvar și sfânt. Multe lăcrimi și suspine au simțit al tău mormânt. Peste groapa ta deschisă trec toți îngerii în zbor, binecuvântând-i cântă cu înviere, Iisus Hristos. Doamne, Tu trăiești în mine, eu prin Tine mă înalți. Sus în cer la groapa Ta. Iisus e viu, Iisus e viu, laudă și onoare Lui. Cântecul Eu mă rog la Domnul interpretează ansamblu. Permisiunea dumneavoastră, am să recit și eu o poezie care am scris-o în Sfântul Post ca mulțumire pentru Dumnezeu, pentru jertfa Lui și pentru iubirea Lui nemărginită. Iubi voi, Doamne, chipul Tău, ce muncă e a mea durere, căci Tu, în cer și pe pământ, ești unica sfântă putere. Iubi voi, Doamne, mâna Ta, ce semnul crucii pictează pe păcătoasă fruntea mea, pe tot ce gândul Tău creează. Iubi voi, Doamne, talpa sfântă, ce calcă norii neunați, ce nasc mereu credința blândă între surori și între frați. Iubi voi, Doamne, a Ta cruce, pe care răstignit ai fost, lumină ce de cerele curge și liniștea din Sfântul Post. Primește, Doamne, a mea iubire, iertându gândul meu păgân și curga Ta blagoslovire peste pământ, peste destin. Cântecul Colinde, Colinde interpretează ansamblul.
Mozovan și Grigore Vornicescu vin în scenă acum cu legenda ouălor roșii. Să ascultăm și să luăm aminte că vopsirea ouălor e doar de culoarea roșie, căci ea reprezintă sângele Domnului. Că o fată de creștini, a doua zi după învierea Domnului nostru Iisus Hristos, a luat într-o coșărcuță ouă albe și s-a dus la târg să le vândă. Pe drum s-a întâlnit cu o fată de pădure, care aceea vrut să cumpere ouăle, dar nu avea destul bani la dânsa. De aceea, fata de păgân a rugat-o să meargă acasă la dânsa să-i cumpere ouăle. Pe drum, de una în alta, a venit vorba despre Domnul nostru Iisus Hristos și despre legea creștinească. Fata de creștini a început a istorici fetei de păgâni că nicio lege din lume nu e atât de bună precum legea creștinească. Fata de păgâni nu a vrut să o creadă și de aceea i-a spus: atunci am să cred că s-o prefac și ouăle cele albe pe care le-ai vândut în ouă roșii. Și nu dovedi bine a rosti cuvintele astea minunii. Toate ouăle cele albe pe care le-a vândut s-au transformat în ouă roșii. Cine știe legenda? Grigoraș, tu știi? Da, Lilița, Alina, o știu. Acolo niște băietani ce se aflau în apropiere au văzut că au leșinat, repede au alergat la fântână, au scos apă și au dat fetele. Și fetele s-au trezit. Atunci, fata cea din creștini, drept mulțumită, a luat niște ouă și le-a împărțit băieților, ca să-și aducă aminte de tot ce s-a întâmplat. Și de atunci a rămas ca dată, ca băietanii să udie fetele a doua zi de Paște și să căpătați de la dânsele ouăle roșii. Divină sărbătoare, lumină multă în casă, lumânările s-au prinse în roșu ouă pe masă, să ciocnim un ou cu toții, iar din glasul de emoții să rostim cu adevărat: azi Hristos a înviat. Cântecul Noi de Paști Colind cântăm, Zilco Nicoleta și Toda Alex. Hristos a înviat, Hristos a înviat.
mare, să sfințim ce-a pus în coș, sfânta-i masa cea de Paști, cu băițcuțe, cozonaci, ouă roșii, roșioare și un picușor de sare. Sărbătoare și cer pe pământ, sufletul nostru palpită mai tare într-o cinstirea Domnului Sfânt. Sufletul nostru palpită mai tare într-o cinstirea Domnului Sfânt. Stau înainte-ți-o, Doamne, din cerul, slavă și cinste, izvor nesecat. Azi tot pământul îmbrăcat din soare, e bucurie, Hristos s-a înviat. Azi tot pământul îmbrăcat din soare, e bucurie, Hristos s-a înviat. Noaptea de înviere, în drum spre casă. Bat clopote în mes de noapte, este chemarea lui Iisus. A înviat prin chin și moarte pentru poporul păcătos. Lumea se adună curioasă cu rugăciuni de mulțumire, iar că răspuns Domnul ne lasă cuvântul de bagoslovire. Pe frunți, mireasmele de mir, tămâia ca o palmă caldă, scufundă pismă și opelir, ne spală ruga cea curată. Și iată, ca o stea divină, apare din altarul sfânt, cerească, veșnică lumină, ca un sărut curat și blând. Și atunci, cu toți cântăm odată, îmnim spre cerul stelat. Azi bucurie lumea toată, Hristos din morți a înviat. Bucurați-vă de sărbătoare! În această zi cu soare, Domnul Sfânt să vă însoțească, împărțiți ouă și pască, din inimă în cor cântați și lui Hristos vă închinați. Bye.
ați fost atenți când ați intrat în Casa de Cultură, dar mai puteți face la ieșire. Cu acordul lui domnul primar, mulțumiri adânci din partea mea și domnul Nicolae, astăzi s-a făcut o expoziție de picturi pascale și vreau să se ridice două fetițe minunate care au lucrat, Mrs. Veronica și tătarul Iana. Și vreau să aplaudați și pe fiica mea, care a terminat școala de arte Pulăcov. A pus și lăsare în acești doi copilași și sper să ne înțelegeți corect, nu facem pentru faimă. Vreau ca aceste lucrări, și într-adevăr satul nostru avem enorm de mulți copii talentați și vreau ca noi să prelungim și să ducem arta, credința, lucrurile frumoase și de asta lucrăm. Și susținerea voastră, prezența voastră, asta ne dă putere. Și mult aș vrea să fim mai mulți, din ce în ce mai mulți. Mulțumesc și devine deja o tradiție să invităm aici pe oaspeții noștri de onoare, pe domnul primar și pe părintele, să ne spună și ei câteva cuvinte pentru Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Se spune trei ori. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Preacucernice părinte, dragi sătieni, oaspeți, vă felicit și eu cu această sărbătoare luminoasă, Paștele, cum se numește în popor, învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Vă doresc multă sănătate, succese în familiile dumneavoastră, să fie mereu liniște, dragoste și tot ce vă doriți. Tot pe această cale doresc să mulțumesc ansamblul nostru drag, chiar ascultând acest recital, au fost toate concertele frumoase, dar este deosebit. Personal, Petrus, în adâncul inimii, discutam și cu părintele și spuneam, neștiind istoria și tradițiile, nu aveam viitor. De aceea vă felicit frumos pentru acest recital minunat și cu această sărbătoare și una doresc să spun, suntem puțini, dar să știți că suntem cei mai tari și cei mai uniți. Și văd în sală persoane peste 80 de ani care ar trebui, cei tineri din localitate, care poate, eu știu, din diferite motive, dar nu văd motiv ca să nu vin la așa un recital frumos. Felicitări tuturor celor în vârstă, că meritați și dați să-i aplaudăm, că sunt puțini, dar să nu. Mulțumesc și tinerilor care ne-au adus și ne-au prezentat această frumoasă expoziție de pictură, chiar eu am analizat-o și te rog, Diana, să-mi faci și mie ceva frumos în birou. Ofer cuvântul Părintelui nostru Ioan. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Hristos a înviat. Adevărat. Domnul primar și părinții ansamblului Nicolae și Larisa, desigur că doamna conducătoare, prezentatoare, așa, și dumneavoastră cu toții care ați venit, Dumnezeu și Măicuța Domnului să vă răsplătească truda că ați venit la această frumusețe, în cinstea învierii Domnului nostru Iisus Hristos. Această sărbătoare a sărbătorilor, care este sărbătoarea Paștelor, biruind vieții asupra morților, învierea Domnului Iisus Hristos. Stăteam și
Desigur că am rămas fascinat de frumusețea cântărilor, cuvinte extraordinare și nu în ultimul rând, frumusețea oamenilor. Doamne, ce frumoși sunteți! Vă pup pe suflet și vă doresc să fiți sănătoși și să aveți viitor frumos. Să vă lumineze Domnul Iisus calea vieții, să aveți o perspectivă extraordinară. Și dacă îmi permiteți un compliment într-un fel, că sunteți detalii, Domnule, de oraș, un ansamblu detalii de oraș, chiar și de capitală, de ce nu? Pentru că sunt sigur, vorbeam cu domnul primar, sunt sigur că la oricare concurs de felul, deci național, respectiv, dar sunt sigur că primele locuri vor fi a voastre și chiar primul, așa, ne rugăm să fie. Doamne ajută, într-un ceas bun, domnul Nicolae, bravo, pentru că vedeți dumneavoastră, stăteau și cu atâta plăcere, căci credința noastră, sfânta noastră credință creștinească, și iată și Măicuța Domnului Iisus, cât de frumos a fost cinstită. Este extraordinar în vremurile noastre, foarte vitrege și cu atâtea influențe străine care sunt și bune, dar sunt și multe care lasă de dorit. Lor în sală și parcă prindem și noi la putere un pic mai mult. Parcă e mai cald în sală. Și încă o mică pauză vreau să fac. Pentru că marți am venit la repetiție, ca să înțeleagă toată lumea din sat ce jertfă pun acești copilași, acești oameni care își lasă lucrările de acasă. Era o ploaie enormă și când am văzut copiii până la jumătate uzi și venind cu atâta dragoste să facă repetiție, am zis că, uite aici, într-adevăr, este creație și trebuie să o susținem. Nu cerem nimic, numai să fiți prezenți la asemenea sărbători. Mulțumim din suflet, mă iertați! Și vreau să mulțumesc frumos de cuvintele calde spuse în adresa noastră. De la început, când vedem că noi, spectatori, noi suntem gata de a prezenta acest concert și mă aud că nimeni nu vine în sală, scaunele sunt libere și zic către o doamnă, zic, Matica, spun cruși. Îmi mulțumim frumos. Prezintă dacă îmi dau aici. Numai puțin sunt și eu emoționat cum domnul Nicolae și cu adevărat îi țin pumnii și sunt alături de suflet și trup, așa? Și până la urmă mă înviorează pentru că, iată, și avem spectatori frumoși și care au depus o siertă și au venit și de la Sfânta Biserică. Nu toți, dar sperăm pe viitor, iată, încet și voi stărui să lucrez în direcția aceasta, respectiv. Priveam, în ce scuză, priveam pe fereastră și vedem cum la biserică vin și tot la vale se duc. Nu să mă opresc în fața casei de cultură, îmi venim să ies și să mă opresc, că poftim, intrați. Probabil va trebui să mai facem ceva, un canon de dat și atunci se va rezolva. Așa. Era în timpul mesei, la 2, la 3, seara am început, dar să încercăm să facem până la masă, nici la concert. După concert, liber plecăm acasă, facem o masă de sărbătoare și vreau de Crist în seara vieții. Da, ora 10, ora 11 e foarte potrivit și tocmai ăsta e. Pentru că dacă e vorba că cuiva i-a mâncat, mie chiar deloc nu i-a mâncat. Și de asemenea vă mulțumesc pentru prezență că ați venit. Asta e. Și de acum înainte, fiți sănătoși. Cum am spus, nu poate să abuzi, nu de alta dată. Doctorul e ocupat și eu n-am căr. Ca să terminăm și noi cu o notă frumoasă, Casa de Cultură, Doamne ajută, se amenajează acoperișul, va
fi un acoperiș nou. De ce ne dăm și noi multă stăruință, chiar primăria, ne dorim prin diferite proiecte să modificăm și fasada, că este poate una, dar totuși hai, când mai avem concerte, se depune muncă, cu toții ați văzut, nu trebuie mult discutat, să luăm încă câte o persoană, cineva cu cineva și tot așa să motivăm. Și cred că viitorul apropiat vom avea și sala arhiplină și să ne bucurăm, că știți cum la noi, dacă aduci un artist, vin și eu. Artistul vine după bani, dar aici noi bani nu dăm. Venim și admirăm frumosul nostru, tradițiile noastre, cele strămoșești, din părțile centrului. Felicitări încă o dată și Hristos a înviat!